vorbesc, vreau să mă descarc. Ba, zic 6 euro să descarci? Păi 6 cu 6, 12. Ei, lasă-și tu acum, mă, unde? Da, da, facem ca... Da, aia, aoleu, Nu? Bon fiscal e bon fiscal, frate. Nu am plătit 20 de euro, n-am plătit un bon fiscal. Mi se face rău, nu este o ambulanță aici. Nu, sunteți obligați prin lege să aveți ambulanță aici. Sunt 200 de persoane. Nu este ambulanță, este obligată prin lege. Eu sunt autosuport, să-ți arăt și documentele mele. Ambulanța este obligată, arătați. Ambulanța este obligată, doamnă. Ambulanța este obligată. Nu este obligată? Nu este obligată ambulanța? Deci nu este obligată ambulanța? Mi-arătați degeaba chestia aia. Nu mi-arătați degeaba chestia aia. Mi-arătați degeaba, doamnă. Nu, dar mi-arătați degeaba, nu văd că nu. Trebuie ambulanță aici. Aici trebuie ambulanță. Aici trebuie ambulanță, ok. Cu cine te-am... Păi nu știu, păi cu ce s-am de-a face că mi-ați dat... Așa. Mi-ați dat niște mâncare care mi-ați dat un bon. Mi-ați dat ceva care cu cine de mă amenințați? Mă amenințați? Cu ce am de-a face? Eu vreau bon fiscal pe așa ceva. Nu, trebuie să dați la toată lumea bon fiscal aici. Faci un eveniment pentru comunitatea română. Lumea se poate îmbolnăvi. Ba da, se poate îmbolnăvi, iar ambulanța nu este, sunt 200 de persoane. Nu este nicio siguranță aici, poate lua foc lumea și asta. Am pățit cum am pățit la București când 200 de persoane au murit. Asta faceți voi ca asociații. Nu, eu nu plec până nu dați bon. Eu vreau bon. Deci, mâncare ca în cort, ați văzut și voi, da? Mâncare ca în cort, sunt 200-300 de persoane pe aici. Am primit și amenințări, nu că... Am înțeles, doamna nu vrea să elibereze bon. Am înțeles. Bună ziua, doamnă! Avem o leagă de liniște? Pentru? Organizați un eveniment de 300 de persoane. Sunt de la Țiar, da? Nu este o ambulanță. Am cumpărat mâncare, n-am un bon fiscal. Unde este bonul fiscal? Eu sunt asociație, nu profit, nu am bonul fiscal. Păi și mâncarea cu ce bază luați noastră bani? Pe ce bază luați noastră bani pe mâncare pe băutură? Aveți o șia de băutură? Aveți o șia de băutură? Arătați-mi. Mai întâi vă prezentați? Nu trebuie să mă prezent. Sunt într-un post public. Sunt într-un post public. Nu trebuie. Păi nu trebuie la poliție. Nu, dar m-a scris Silviu, un cântat. Rod Diaspora. Eu sunt, doamne, eu sunt.